Poți răspunde în același timp la 2 întrebări de cultură generală? Concentrează-te și scrie în comentarii la câte ai reușit. Răspunsul la o întrebare se află în acest video. 2 întrebări au același răspuns. Ghicește cuvântul. Ce râu trece prin Paris? Sena. Rin sau Volga. Ghicește cuvântul. Pe ce continent se află Egiptul? Asia, Africa sau Europa? Ghicește cuvântul. Ce animal este cel mai rapid pe uscat? Ghepard, leu sau antilopă? Ghicește cuvântul. Ce compozitor a fost surd în ultimii ani de viață? Ghicește cuvântul. În ce țară s-a născut Pablo Picasso? Franța, Italia sau Spania?